Eu mă bucur că există o recunoaștere pentru acest film care a presupus eforturi destul de mari și care totuși s-a bucurat de aprecieri din partea criticilor, nu numai din România, cu un lucru confirmat astăzi, ci și din străinătate. Și cred că a fost așa un pic vitregit de un anumit context în care a apărut. Bazat pe o poveste personală, implicarea mea a fost evidentă și la nivel de scriitură, fiindcă l-am scris împreună cu soția mea, Claudia, evident, sub atenta supraveghere a lui Adrian și ne-am bucurat și de ajutorul lui Răzvan Rădulescu, evident, fiind prima noastră tentativă de a scrie un lungmetraj. Dar în momentul în care am început să discutăm despre stilistica filmului, lucrurile s-au limpezit destul de repede. Cred că a fost filmul la care am agreat foarte repede zona în care ne ducem. Am văzut cu Adrian împreună niște reportaje pe care eu le-am făcut ca fixeur, de foarte bună calitate, pentru televiziunea franceză France 3, și am încercat să preluăm de acolo anumite elemente și să le adaptăm, evident, la o mise-en-scenă de ficțiune. Deci a fost destul de simplu. Adrian, ca de obicei, pregătește mai multe proiecte în același timp și așteptăm să vedem cum se concretizează, că vor avea scenariu pe care să-l filmăm, că vor fi bazate pe improvizație, sperăm să se întâmple în fața camerei. Acum am o perioadă foarte dinamică alături de Dan Chișu, filmând următorul lui proiect de lungmetraj, Jandarmul. Suntem în filmări, chiar și astăzi am filmat. Iar în perioada următoare, nu știu, am primit vestea bună că am primit o finanțare pentru un alt scurtmetraj, cu ultimul concurs la Centrul Național al Cinematografiei, și sper cumva până în septembrie să-l pot filma.